infidelitatea este cea mai gravă greșeală pe care o putem face în cuplu. Astrologii spun că înșelatul partenerului are legătură și cu zodia, pentru că unii nativi au în sânge asta și nu se pot abține. Vezi care sunt zodiile infidele, ce nu se pot rezuma la un singur partener. Unii oameni nu știu deloc ce e fidelitatea și nu pot fi serioși într-o relație. Simt mereu dorința de ceva nou, le place să testeze și așa a ajuns să calce strâmb foarte ușor. Gemenii sunt cunoscuți pentru personalitatea lor dublă și pentru dorința lor de a experimenta tot ceea ce viața are de oferit. Această dorință de noutate și aventură poate duce la o lipsă de stabilitate și fidelitate în relații. Leii sunt semne de foc plini de pasiune și magnetism. Acești nativi sunt adesea în centrul atenției și caută mereu validarea celor din jurul lor. Datorită nevoilor constante de admirație și atenție, leii pot fi tentați să caute aceste lucruri în afara relației lor. Le place să fie admirați și să aibă mereu ceva nou de făcut. Scorpionii sunt intenși și pasionali în relații, dar și posesivi și geloși. Aceste trăsături pot crea tensiuni și neîncredere în cuplu, ceea ce poate duce la infidelitate. Scorpionii sunt adesea atrași de senzații tari și pot căuta aventuri în afara relației, pentru a satisface dorințele lor intense. Săgetătorii sunt cunoscuți pentru dorința lor de libertate și aventură. Acești nativi adoră să exploreze și să descopere lucruri noi, inclusiv în ceea ce privește relațiile lor romantice. Săgetătorii pot fi greu de ținut sub control și pot avea dificultăți în a se stabili într-o relație de lungă durată, motiv pentru care își găsesc greu un partener care să le accepte nazurile. Peștii sunt sensibili și plini de empatie, dar și adesea indeciși și nesiguri. Această incertitudine poate duce la infidelitate foarte ușor, în special atunci când se simt neîmpliniți și nefericiți în relația lor actuală. Acești nativi pot căuta confort și validare emoțională în alte locuri în încercarea de a găsi fericirea la care visează. Relatează playtech.ro.